Cu toții știm că crizele de vârstă la copii sunt destul de grele. Criza de 3 ani, de 7 ani, adolescența. Există momente când nu mai recunoști copilul de lângă tine și te întrebi, oare cu ce am greșit? Vygotsky spunea ceva care mi-a schimbat perspectiva în acest domeniu. O criză apare exact când copilul a depășit cine era, dar nu a devenit încă cine urmează să fie. E spațiul dintre două versiuni ale lui. Criza de 3 ani, de exemplu, îi aduce voință proprie, acel eu singur, care te scoate din minți și e de fapt el descoperindu-se ca persoană separată de tine. Criza de 7 ani îi aduce autocontrolul. Începe să înțeleagă că poate simți ceva și să nu arate chiar totul. Adolescența îi aduce identitate. Haosul ăla e el construindu-și un eu stabil. Nu e regresie, nu e că ai greșit cu ceva. E creștere, zgomotoasă, incomodă, dar necesară. Spune-mi în comentariu la ce vârstă e copilul tău și îți spun ce criză urmează și ce va câștiga din ea. Succes!